Anul personal 5 în 2023. Dacă iubiți schimbarea și mișcarea, anul acesta personal 5 va fi probabil pentru dumneavoastră un an agreabil, bogat în posibilități de creștere, schimbare și expansiune. Anul 5 anunță o perioadă de tranziție, în timpul căreia unele facilități vă vor fi acordate. Profitați de acest an intermediar pentru a reîncepe pe baze noi sau pentru a vă reorienta spre noi idealuri. Folosiți-l pentru a experimenta alte metode și pentru a avea idei noi. Priviți în jurul vostru. Nu ezitați să călătoriți și să vă satisfaceți curiozitatea. Nevoia voastră de libertate personală este consolidată anul acesta. Veți fi pregătiți să vă bateți pentru cenzuri și limitări de toate felurile. Feriți-vă de cei care vor încerca să vă încetinească sau să vă blocheze, întrucât nu veți suporta mult timp aceste piedici. Veți avea nevoie de aer și veți face cunoscută această necesitate. Utilizați-vă nevoia de independență pentru a avea o mai mare mobilitate și pentru a vă adapta mai rapid la neprevăzut. Dar fiți conștienți că acest an de mutație poate duce uneori la schimbarea proiectelor. Aceste noutăți riscă să fie mai puțin durabile, mai ales cele care se vor naște la începutul anului personal 5. Profitați de acest mare curent. Lăsați-vă purtați și acceptați să pătrundeți în necunoscut. În vibrația lui 5, rutina din anul trecut nu mai este de actualitate și veți avea anul acesta mână liberă să vă asumați riscuri și să ieșiți din zona voastră de confort. Este un an bogat în descoperiri, în contacte și în divertisment. Vă veți simți cu siguranță împinși către căutarea plăcerilor sub toate formele și o mare nevoie de a profita de momentul prezent. În orice caz, va fi necesar să vă măsurați alegerile și angajamentele pe care le veți lua anul acesta, întrucât anul viitor ar putea apărea unele eșecuri. Cu arhetipul Papa, introspecția și analiza sunt necesare. Anul acesta, luați-vă o înălțime și considerați situațiile pe care le-ați putea întâlni în globalitatea lor, încercând să le înțelegeți cu cât mai multă obiectivitate. Ascultați-vă intuiția și înțelepciunea interioară. Nu ezitați să vă acordați momente de retragere și de calm. Acestea vă vor ajuta să vă recentrați și vă vor da claritate în ceea ce privește proiectele voastre sau în ceea ce privește existența voastră la modul general. Anul 5 personal vă încurajează să vă detașați de afacerile și de proiectele voastre pentru a putea arunca o privire lucidă și fără judecată asupra mecanismelor ființei umane. Știind să dați dovadă de compasiune, ascultați-vă conștiința voastră superioară și valorile voastre. Anul 5 este o perioadă favorabilă pentru a vă întâlni cu voi înșivă și pentru a vă dezvolta spiritualitatea. Pe plan afectiv și relațional, fiți buni și înțelegători cu alții. Un efort de obiectivitate și maturitate vă va fi cerut cu siguranță în acest an. Să știți să iertați și să fiți toleranți, să învățați să dați fără a aștepta ceva la schimb, precum și a vă arăta drepți și smeriți în cererile voastre. Pe plan material, retrăgeți-vă în fața importanței pe care o acordați acestui domeniu. Fiți încrezători în univers pentru a vă conștientiza nevoile reale, necerând prea mult. În acest an, viața voastră interioară este mult mai importantă. Pe plan profesional, vă puteți angaja în proiecte de colaborare cu toată încrederea, întrucât acest an favorizează alianțele, uniunile și asocierile. În ceea ce privește sfera spirituală,
Papa vă încurajează să vă detașați de ghizii voștri și să căutați armonia și liniștea. Anul acesta aspirați la unitate și nu o puteți găsi decât luând conștiință de dualitatea voastră și de proiectele voastre. Acordați-vă o retragere momentană pentru a vă încărca bateriile și a vă conecta la energiile spirituale. Traversând energia arcanei 12, spânzuratul, anul personal 5 vă învață să vă detașați, să vă încărcați cu încredere și răbdare. Este o etapă necesară pentru a vă face receptiv la forțele Universului și a vă învăța despre talentul interior. Această etapă de imobilism, fie că este voită sau forțată, vă va permite să înțelegeți ceea ce se ascunde în spatele reprezentărilor și va face să cadă falsitățile. O perioadă de introspecție, în timpul căreia sensul încercărilor trecute sau prezente vor reapărea cu mai multă claritate. Anul acesta, o gestație interioară se dezvoltă, luând o nouă direcție în filozofia voastră de viață și în creativitatea voastră. Arcana spânzuratul face să penduleze conștiința din lumea subiectivă spre lumea obiectivă. Vă determină să considerați lucrurile sub un nou unghi și să vă modificați punctul de vedere. Veți accede apoi la o înțelegere diferită, mai globală, poate mai axată pe voi înșivă. Veți putea apoi să începeți o nouă etapă inițiatică fondată pe acceptare, sensibilitate, receptivitate și atenție. Anul personal 5 vă va învăța să vă situați cu umilință în existență, să vă aliniați cu totalitatea și să vă lăsați facultățile empatice să se exprime. Veți experimenta starea de profundă receptivitate, conectându-vă la conștiința universală și la energiile spirituale.